Salut și bine a venit la Comunicare în Germană. Cheat, sunt Cheat Orban, expert în comunicare din Hamburg, Germania. Continuăm seria noastră. Combinație bună în care te înveți cum să ai o stilistică mai bună. Deci nu e suficient să știi multe cuvinte, la fel sau poate mai important este să știi să le combini. Pe de o parte, aici intră gramatica, deci cum să conjugi, declini verbele și adjectivele, substantivele, articolele. Dar este și partea semantică, care cuvinte se pot combina mai bine cu altele, la fel cum la haine, ce culori se combină mai bine, ce tipuri de textile se combină mai bine. Deci, cuvântul blendling este iarăși un cuvânt și încerc să aleg mereu cuvinte care rare ori le aud la străini. Cuvântul blendling se traduce destul de ușor cu orbește, de la blind, orb. Dar, nu țin minte că l-aș fi auzit vreodată la un vorbitor din română. Atunci, hai să vedem ce combinații sunt tipice în limba germană. Adică, ohne bedenken, cuvânt important, bedenken, sich bedenken, adică, fără a se gândi, ich muss mich bedenken, ich habe bedenken, Bedenken poate fi și am dubiune. Ja, ich habe Bedenken. Was denkst du über, wie findest du meine Idee oder unser Plan? Ja, ich habe Bedenken, am încă dubii, ne? So, reticențe. Ja, oder kritiklos. Ne? Fără critica, în sens că fără a accepta ceva, fără a presu. A spune unde critici. De pe jemandem blindlings gehorchen, a asculta pe cineva, so, vertrauen, avea încredere în cineva, orbește. Er folgte blindlings allen Befehlen, adică el a urmat toate ordini. Er glaubte blindlings an ihn. Adică, el credea orbește în el. Sich blindlings auf etwas verlassen. Adică, a miza orbește în ceva. Dar poate fi unbesinn, unbesonnen, so nereflectat, necugetat, fără a se gândi, ohne nachzudenken. Neprekaut, ohne Vorsicht. Er schlug blindlings zu. A lovit, verrasserendi. Oder er schlug blindlings um sich. Oder blindlings davonlaufen. Jela fugit, verrasserendi. Oder sich blindlings in sein Verderben stürzen. Verderben ist ja immer, ja, pierderea lui sau a pieri în dezastru, adică s-a aruncat în dezastru lui. Deci, ca la toate episoadele acestea, e bine să verifici traducerile, că nu sunt vorbitori nativi și la unele, probabil, aproape sigure că există traduceri mai bune, că nu sunt vorbitori nativi de român. Deci, dacă ai alte cuvinte care te-ar interesa, care sunt cuvinte la care dicționarul îți arată multe traduceri și nu știi care ar fi traducerea mai bună, sau nu știi ce să faci cu un cuvânt, trimite-mi un mesaj și eu includ în lista temelor. Ne vedem, pa, pa!